Свободу политзаключенным! Свободу политзаключенным! Свободу политзаключенным! Свободу политзаключенным! Да что здесь, темся интрам, сауче? Dar poate vor ceva să ne comunice. Dar de unde știți? Ia uite, așteaptă, el vrea să vorbească cu noi. Manifest solidarity for journalists from Azerbaijan because we want journalists from Moldova want that authorities from Azerbaijan to get free her. Хадижа! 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 Свободу Хадижа! Свободу Хадижа! Свободу! Свободу! Libertate jurnalistei Khadija! Libertate jurnalistei Khadija! Libertate jurnalistei Khadija! Protestul a fost inițiat în semn de solidarizare cu ziarista azeră Khadija Ismailova, care a fost arestată de mafia guvernamentală din Azerbaijan, doar pentru că și-a făcut o nezbatorie, doar pentru că a făcut ziaristică de investigație în cadrul căreia a dezvăluit mai multe fără de legi, mai multe crime ale sistemului. Свободу Хадиджа! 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 Комиссия криминализует некоторые факты, которые considerăm pur și simplu o tentativă de intimidare și persecuția a jurnalistei de investigație, mai ales că cunoaștem că au făcut diferite materiale compromisătoare despre președintele Azerbaijanului și siguranța asta e o răfuială, ceea ce e inadmisibil. Există pericolul foarte mare ca să se răfuiască într-un mod mai dur chiar decât închiderea pușcăriei, pentru că să ne amintim, în 2009 un fost șef de ziar a murit în închisoare după 2 ani de închisoare pentru fiind motivat că ar fi avut un infarct sau ceva de genul ăsta. Deci, de fapt, ei s-au răfuit în închisoare. Și de asta protestăm împotriva abuzurilor și ne solidarizăm cu colegii de breastă sau cu activiști, cu ziariștii din această țară care sunt persecutați de guvern. Свободу Хадиджа! Свободу Хадиджа! Свободу прессе! Свободу Хадиджи! Свободу Хадиджи! Свободу Хадиджи! Свободу Хадиджи! Свободу Хадиджи! Либертате! Свободу журналистам!